Afacerea mea este o afacere de familie, o mică afacere înființată în Corund, județul Harghita. Corund este un sat cunoscut pentru meșteșugurile sale, așa că scopul afacerii mele este de a adăuga valoare experienței cu toți acești meșteșugari în special. Am început acum 10 ani, în 2012. În prezent am suficiente venituri din această afacere de familie pentru a-mi întreține familia și am alături de mine mulți parteneri locali de la cine obțin un venit destul de constant din turism. Ne axăm în principal pe tururi, excursii, experiențe și activități. Nu am un loc de cazare propriu. Există suficiente locuri de cazare în zonă, există o mulțime de pensiuni, există diferite servicii în diferite nivele la aceste pensiuni. De aceea am spus că norocul stă în experiențe și în excursii, în activități. De aceea am început să organizez încet excursii și asta înseamnă mai mult timp pentru a cunoaște, pentru a redescoperi meșteșuguri, oameni și frumusețea naturii din jurul satului nostru. Unitățile de cazare sunt deținute de alți localnici, așa că abia acum am intrat pe această piață ca o afacere de familie care este cu adevărat specializată în tururi și experiențe. Conducem afacerea pe principii foarte stricte. Unul dintre aceste principii, cred că cel mai important, este acela de a contribui la economia locală. Aceasta înseamnă că lucrăm cu oamenii din zonă și că împărțim toate veniturile cu localnicii. Este o senzație plăcută la finalul unui turneu mare, de exemplu, un turneu de o zi, să realizezi că am realizat un venit consistent pentru 12 familii locale după un turneu de o zi. Celălalt principiu este principiul lent. Aceasta înseamnă tururi mici, grupuri mici, nu mai mult de 15 persoane într-un grup. Noi preferăm aceste grupuri mici și experiența este servită într-un mod lent. Înseamnă că nu ne grăbim deloc și dedicăm mai mult timp pentru a cunoaște oamenii, frumusețea și cultura din spatele oamenilor, din spatele valorilor locale. După un timp, turiștii germani au avut un sentiment foarte interesant, că le permitem să intre în casele și grădinile localnicilor, așa că sunt foarte încântați să aibă această experiență și ne-au dat un feedback că este o valoare adăugată incredibilă, faptul că pot intra în casele oamenilor pentru a-i vedea viața lor de zi cu zi și pentru a face parte din viața lor, nu numai a meșteșugarilor, ci și a țăranilor locali pe care îi vizităm sau a producătorilor locali. Așadar, este important pentru noi ca turiștii să aibă posibilitatea de a lua parte din viața locală și să-i cunoască în profunzime pe localnici, nu doar într-un mod superficial, așa cum face turismul de masă. Doar venim, facem fotografii și plecăm mai departe. Acesta nu este lumea noastră. Deci, aceasta este o valoare adăugată, iar alte valori locale sunt, de fapt, niște meșteșuguri unice pe care le avem în Corund. Atât de unice încât acesta este ultimul loc din lume în care se fac anumite meșteșuguri în acest sat. Așadar, orice turist care dorește să descopere acest meșteșug, este vorba despre prelucrarea de iască, amadou, prelucrarea ciupercilor, trebuie să vină la Corund. Așadar, avem câteva lucruri unice de oferit în acest sat, în această zonă. Meșteșugurile locale, meșteșugurile tradiționale și, bineînțeles, mâncarea locală vin împreună cu viața locală. Oferta pe care o oferim turiștilor sunt zone mici, protejate, unde putem vizita foarte multe trasee frumoase, astfel că, prin ghidajul nostru, aceste zone naturale protejate devin mai mistice și mai cunoscute de către vizitatorii noștri. Într-adevăr, acesta
nu este distracția noastră principală, dar fiind o zi întreagă într-un mediu local, bineînțeles că există un loc pentru un prânz bun și sunt deja aproape 10 ani și oferim un prânz rece la aceste case țărănești. Și suntem foarte, foarte mândri că tot ce este pe masă este făcut în acea curte. Aceasta înseamnă că fiecare bucată de mâncare de pe masă, care este o masă foarte bogată, este făcută la fermă, la fermele proprii ale familiilor locale. Este un prânz rece, noi nu gătim aceste prânzuri. Prânzul cuprinde brânză locală de casă, pâinea de casă și alte produse locale. Toate acestea oferă o valoare adăugată extrem de plăcută experienței acelui prânz, iar faptul de a fi acolo, de a fi la kilometrul zero, este de fapt un principiu în ecoturism ca mâncarea să nu călătorească, așa că principiul kilometrului zero este respectat în tururile noastre, adică stăm la același fermă unde este produsă mâncarea. Sunt și alte experiențe culinare la acești mici producători. Organizăm vizite, de exemplu, avem un producător local de gemuri și siropuri care produce aproximativ 90% din produsele lor, pe care le face din flora spontană din sălbăticie. Așa că este într-adevăr o valoare adăugată să vorbim despre beneficiile consumului de fructe de pădure și de toate plantele de pe pajiș și de la pășuni. Așa că, de fapt, atunci când mergem acolo, explicăm atât de mult încât oamenii sunt foarte dornici să guste, iar noi vorbim în continuare pentru că au peste 100 de tipuri de produse. Vă puteți imagina acest lucru? Deci, este o diversitate uriașă pentru că natura din jur are o diversitate uriașă. Trăim în Transilvania, trăim în cel mai bogat loc din punct de vedere al biodiversității, în cea mai bogată parte a Europei, așa că, într-adevăr, pajiștile, pășunile și pădurile transilvanene dau o cantitate uriașă de alimente sănătoase pe care le putem să le preparăm. O altă experiență culinară este cea a familiei, unde se găsesc ciuperci champignon, dar se produc la o scară cu adevărat mică și într-un mod cu adevărat organic. Deci nu au un certificat bio sau ceva de genul acesta, dar fiind acolo, văzând, experimentând toți pașii, se obțin ciuperci cu adevărat bio. După care, din ele, noi pregătim în diferite moduri acești ciuperci și, bineînțeles, le mâncăm. Este o altă experiență culinară extrem de bogată, nu din cauza ciupercii, de fapt, șampinionul este o ciupercă de bază. Avem și alte ciuperci de pădure mai gustoase, dar faptul că suntem acolo, că simțim acea dimensiune familială a metodelor organice oferă, desigur, o valoare adăugată. Avem o altă experiență culinară de tip do-it-yourself, care se referă la cârtușcolaci. Este o mândrie a zonei Secuiești, este prăjitura făcută la vatră. Este o prăjitură dulce făcută pe un băț de lemn, pe un foc deschis și nu este suficient să o cumperi și să o mănânci. Noi oferim exact experiența de a o face, de a te chinui, de a o pregăti și de a sta la foc și de a transpira la foc pentru a-ți face propriul cârtușcolaci, prăjitură de șemineu. Acesta va fi cea mai bună cârtușcolaci din viața ta pentru că tu l-ai făcut. În parte, în totalitate, am vorbit despre alimente locale care sunt foarte importante pentru noi. Fiecare parte a mesei trebuie să fie făcută la nivel local, iar acești producători locali, aceste ferme, nu au certificate eco sau bio, dar ei cresc și fac această mâncare într-un mod total organic. Așa că modul în care o fac, faptul că îi cunoaștem, este mai important decât să avem o hârtie, un certificat pentru noi. Am avut mii de turiști care s-au bucurat de aceste prânzuri și de alte experiențe culinare și toată lumea a fost mulțumită. Așadar, aceasta este asigurarea de a fi local și de a cunoaște modul local de a face mâncare. De fapt, bucătăria transilvaneană este un amestec,
așa cum e și poporul transilvanean. Și istoria Transilvaniei este un amestec de oameni, națiuni din vestul și estul Balcanilor și, de asemenea, părțile culinare se amestecă. Astfel, puteți recunoaște mâncarea sârbească sub un alt nume în oferta culinară transilvaneană sau gulașul unguresc. Avem versiunea secuiască a gulașului unguresc și așa mai departe. Polenta este peste tot. Așadar, cred că una dintre cele mai importante caracteristici ale mâncării transilvanene este simplicitatea. Avem orașe mici în ținutul secuiesc, în Transilvania, majoritatea oamenilor al acestei zone, din sate și orașe, sunt locuite de maghiari. Cred că simplicitatea, ingredientele foarte simple, ingredientele locale și toate vremurile de război care au fost prezente în istoria Transilvaniei, au forțat familiile locale să aibă în casă mâncarea pentru supraviețuire. Se întâmplă foarte des ca doamna locală să se gândească: ce am? Atunci hai să vedem ce putem face. Cred că cel mai important este cum se face. Se face într-un mod lent, nu într-un mod industrial. Cunoaștem multe familii care își fac singure pâinea de zi cu zi în cuptor, iar faptul că știi ce pui în ea, cred că face ca pâinea să fie mai gustoasă, pentru că ai controlul asupra întregului proces de fabricare a alimentelor. Nu există nicio diferență dintre noi. Avem aceleași servicii, le oferim în același mod pentru toată lumea, este diferită doar limba de ghidare. Prețul serviciilor este același. Avem cam 50-60% de turiști români din România. O parte dintre ei sunt localnici, din apropiere vin elevii din școli, dar în principal din marile orașe din România avem foarte mulți vizitatori. În jur de 30-35% avem vizitatori maghiari din Ungaria, pentru că, datorită limbii comune, ei vin cu plăcere în zona Transilvaniei. Înainte de perioada pandemiei, aveam aproximativ 10% turiști străini, în principal turiști din țările unde vorbesc limbile germane, din Europa, Elveția, Germania, Austria, dar avem și englezi, britanici și din Statele Unite. Nu prea avem turiști spanioli, italieni, cumva nu au descoperit această parte a Transilvaniei de Est. Sperăm că după această nebunie de COVID o să crească numărul turiștilor străini. În această zonă a Transilvaniei de Est, unde locuitorii sunt oameni vorbitori ai limbii maghiare, avem o problemă serioasă cu persoanele vorbitori ai limbii române, care sunt implicate în servicii. Astfel, limba română nu este încă preferată de localnici, iar în conexiune cu serviciile turistice au nevoie de turiști români, așa că este o provocare foarte grea, dificilă pentru toată lumea să servească frumos și cu plăcere acești turiști români. Așadar, cred că este foarte important ca localnicii implicați în aceste servicii să conștientizeze importanța cunoașterii, vorbirii și exersării limbii române și cred că acesta este cea mai mare provocare pentru această zonă, pentru a nu-i pierde pe turiștii români. Turiștii români se pare că sunt dispuși să cheltuiască mai mulți bani în zonă. Ei pot veni de mai multe ori pe an, nu doar o dată pe an în această zonă, pentru că sunt mult mai aproape. Deci, acestea sunt avantaje care pot fi puse în valoare de către organizatorii de turism. Noi avem instrumente complet pregătite, facem și abordarea personalizată. Avem site-ul nostru, suntem pe aplicația Visit Harghita, care funcționează destul de bine. Încercăm să facem B2B cu alți tur operatori, agenții și asta evoluează de fapt, pentru că dacă o agenție vede frumusețea serviciilor noastre, atunci vor introduce în oferta lor aceste servicii și va veni de 10 ori într-un an, cu 10 grupuri diferite. Și asta este important. Important este ca abordarea B2B să evolueze mai profund.